Astăzi ne vom juca la eventul de pe Steel Brainrot. Pe serverul meu, normal. Acum o să mi se încarce. Așa. Am apăsat aici pe... Bă, fra... Stați că e un pic înlăcuit. Dacă e lag, e lag, bă. Bă, e lag. Mai e lag? Nu mai e lag. Ce fericit sunt. Deci uitați-vă ce am. Să-mi întrebați, ultima de la tare este foarte mult. Mi-a picat din Lucky Block. Ce credeți? La secret. Uitați-l acum. Uitați-l. Stați un pic. Nu stai la așa, stați un pic. Uitați-l. Deci, glumesc, doamne, e Soxecola. Cum să-mi duce la secret. Și am foarte puține trioane până la rebirth. Foarte puține, adică foarte multe. Aici pe Guat, cum se citește? Guat. Și pe omul lubeniță e sus, nu omul lubeniță. Uitați. Nu, burlit. Stați un pic, nu, întrebați că știu să citesc, numai că nu înțeleg. Bă, nu mai este mișca. Brunito Marsito. Ăsta ce? Los Tipitacos. Ăsta știu. Kifti Spiderini. Caftini Esoxicola. Los Combi la grande combinazione. Hai să vedem cât este ora. Este și 54. Odată mi-a venit, cum se zice ăsta? Ăsta cum se numește, bă? Gata. Nu țin minte cum se numește. Așa. Așa. Deci acum va trebui... Așa, nu va trebui... Dacă auziți gălăgie, să știți că este mama mea. Așa. Gata, stați că plec în altă cameră. Bine. Aici să avem un spin. Ne poți să și tu mai încet. Păi nu trebuie să auzi, că citești buzele. Da, mă, că sclavă de toate. Nu, un pic mai încet, te rog. Te vorbesc serios cu mine. Zic că mă duc în altă cameră, da. În altă cameră. E și 56. În care cameră? Păi și acum acolo priză. Păi și ce fac jos? Îmi pun lasă că îmi pun perin. Așa. Acum să-mi pun perin pe jos, nu întreba de ce, dar noi avem priza aici în camera lui sărmea pe jos. Avem jos pentru că am zis că lasă că nu pune noi nicio priză în camera sărmea și avem nevoie de ea. Că tati acum face calculatorul ca să filmez. Nu o să filmez astăzi pentru că este event și bla bla bla. Bă, adică trebuie să filmez astăzi. Ce nu-i băga bine. Este și descuturile. Așa, dă cu mine. Asta este foarte bine. Suma. E ora și 5-7.
Așteptăm și nu judecăm. Nu știu ce bani asta pe acolo. Să știți că eu n-am nimic. Aha, ce mecher. Dar cum n-ai să-l faci? Furguro am fraiuro ăsta. Penultimul. Maria Cicurațiune. Ăsta îl știu. Los tipi tacos. Deci e los tipi tacos și o l-am în bază. Explicații sau se deschide astăzi? După 7. Și... Așa, așteptăm. 5 bă, haide, hai. Așa. Lirila, orcale, vale. Deci, mie îmi place foarte mult arma asta. Vă arăt almele mele preferate. Asta, tuneta, înghețatul. Asta. O să vi le pun pe toate jos. Mai place și asta. Deci mai scot ceva. Urnicorița. Ce să scot? Mai plăcea ceva. Ăștia de jos sunt armele mele preferate. Asta. Clona, o știe toată lumea, cred că n-are un omnibor mai mic decât el. Acesta e Viradonte. Un mic din ăsta, care dai cu el. Un din ăsta, care când te duci, dar n-am cum să dau la clona mea. Și un din ăsta care, de exemplu, dacă sunt aici și apăs pe ecran, mă dă pe mine acolo și eu să fie el aici. Așa funcționează. Cât e ora și 59? 59. Richetuhue. Richeteghem. Nu știu engleză, vă rog frumos, nu acolo. Richeteghem. Richeteghem. Deci am inventat o muzică. Hai să dăm mână cu mână și cu crucea mea română. Nimeni n-are voie să-mi atingă cruciulița mea dacă nu o să vă va pe toți. Și vă rog frumos să lăsați și voi un like. Și subscribe și să vă abonați. De toate, să comentați, să... De toate, ce există, bă, să le faceți, vă rog eu frumos din toată inima. Să-mi dați subscribe. Hey, everyone. Everyone? Da, hey, everyone. Ce vrei, prietenul meu? Ce cacamaca e asta? Ce deschisă e aici? Nu știu, dă-tu pe nu știu ce făcut. Eu singur cu mâna mea nu știu ce făcut. O să-mi pice un căcățescu. Acum ce fac aici? Nu ce fac să despart. Nu fac nimica dintre toate trei, da? Nu te cred! A apărut fuse-ul. Join. Ce fac? Vrei join? Ce trebuie să fac? Are you sure you want to join? Join to where? Nu știu cum se citește. Să bag ceva Breiro sau să... Deci aici știu că trebuie să bag Breiro. Deci o să iau un Lostral al Elite, o secretă. Dacă mai... Ce se întâmplă? Bă, ce se întâmplă? Că nu vreau. Ce se întâmplă? Nu te cred! Nu are cum! De ce nu alerg mult? O să mă...
Ce șmecher! E eventul. OMG, cât timp ne ține așa? Nu o să mor. Bă, dar de ce n-are șmecher? Păi stai viațele mele. Păi stai un pic, că ne confundem aici. Asta de Jupiter. O să mor. Bă, ce șmecher! Bot. Diamant. Bă, nu, că eventul ăsta e super șmecher. Voi nu știți ce șmecher e. Deci e imposibil event mai șmecher decât ăsta. Roblox is dead gold. Ce față e aia? Nu te cred, eu nu te cred. Nu are cum, uite-te ce șmecher. Cine a făcut asta? Nota 104. Nu, e imposibil să ajung la final. Dacă închesuiesc toți banii, ajung la final. E imposibil să ajung la final. E să știți că ajunsei la final. Ajunsei la final de tot. Și ce-mi dă? Trebuie să iau ceva de aici neapărat. Dar să-mi piște ceva, să vină ceva aici. E dul, se băgă dul. Nu are cum. Seama, noi jucăm pe harta asta. Păi mie acum nu-mi convine așa. Doar să nu mai au viteză. E prea fin. Adică fain. Deci tu mi se vede bubuit, să nu întrebați de că... Bă, dar e imposibil, ce bubuiară e pe aici, se bubuie și... Nu, jocul nu e normal. Bă, dar e imposibil cu valora Mickey. Nu. Nu, câte vin. Dar bine că nu ne ajung și pe noi, că vine. Tun terunino runa. Tan terunino runa. Tanterina, tanterun.
Nu! Nu! De cât, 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 cât, de cât. Mor. Duecu, duecu, ringa, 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 ringa. Cine mă omoră că nu înțeleg? Cine mă omoră? Bomba piciorul, eu nu mai vreau să mai jucăm pe harta asta. E imposibil, și mai am și 86 de trilioane. Ia lăsați-mă voi cu jumpscare-ul său, că gata, nu mai e frică de jumpscare-ul ăsta. E imposibil și mă enervez. Rău de tot. Începe eventurile. Știam. Bă, dar de ce, frate? Dar de ce îmi cumpăr VIP-ul, dar n-am bani? De el. Nu, e imposibil. Ia stai că-mi veni mie o idee. De la Chiblo. Bă, nu, am ceva cu noi. Nu mai vreau. Că cam aș pele de valuri proaste, ce pot să fiu. Uite-te când e... Bă, asta are probleme. Are probleme, nu probleme grave cu sănătatea. Unde mai sunt valuri în Final City? Ce am mai idee cu asta? Am putea să mă fac invizibil? Voi nu știți cum o să merg acum, o să merg mai rapid decât toate planetele la un loc. Nu! Nu se poate așa ceva. Nu se poate. Tungi, tungi. Tungi, tungi, tungi. Dacă te eventul se mai terăm.
Chachetii, îl văzui bine pe Chachetii? N-ai chet. Deci gata. Gata, nu se mai poate așa ceva. Nu se mai poate, gata. O să iau orice secretă și gata. Să fie și cea mai slabă la vaca. Lirililadila, tralalelo, tralala, orcalelo, orcala, orcalelo, tralala, cimpanzini, tortugintra, fufudini din senmu, Deja abia aștept să se termine eventul ăsta, că nu-mi place deloc. Dacă îmi ziceți ce event a fost cel mai neplăcut de al meu, o să vă zic ce credeți. Acesta, hihihi, ce amuzant este. Uite, să stau aici până când o să aici ăla o să iau o mutație. Sau până când o să spawneze ceva mai bun decât ce crezi că e la casa bun. De casa bun. Se spawnă ceva, văzurați? Arcodups. Ce-i ăla? Se spawnă Arcodusp. Nu. Nu. Nu! Nu se poate, e imposibil. Uite-te câte ne spawnează, bă, ăsta are probleme grafice la creier. Montane, cum naiba să-l ia cineva? Cum naiba are probleme? Păi când îl văzut pe Grabdusul ăla se căcă pe el, Sami. Săracul, îmi imaginez cum se căcă pe el. Imaginez cum se căcă pe Sami pe el. Înainte, aici. Asta ar fi foarte bună. Zeni bananini, tortughi trae, ne fu putiniene, trala. Hai de viațele mele, acolo este o girafa celestreon, girafa celestreon, girafa celestreon, girafa celestreon. Girafa celestre, cimpanzini bananini, los tortuguitos dicen flamengucini. Ta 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 ta, saúl. Ni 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 nun, ni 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 nun, ririli orcati. Tra la le lo tra la, falelo. Văzui cicletera? Grabdus. Bă, să-l ia cineva naiba pe Grabdus. Cum naiba să iau un Grabdus? Nu are cum să-l iau pe Grabdus, e imposibil. Nu se poate să-l iau pe Grabdus, Doamne ferește, mă. Să iau ceva slab, mai slab, ops. Ce ops? Dar tu greșești în fiecare zi și seară. Ops, ne dă jurul mare, nu mulțumesc pentru nimic. Spawnează niște bune înainte în extruc ăla cu toate mutațiile. 30 secunde nou. Ce 30 de secunde nou? Ce apare în 30 secunde nou? Update-ul, că-l văzusem de 3 luni și 45 de ore și 5 secunde și 5 sau 6-7 minute. Ce ops? Ne bagă în alt moment, că trecură de mult 30 de secunde. Bă, ăsta nu înțelege. Se dusă și Grabdus, meduzină, mă, să-i singur aici.
Da, doar cu Crabiot. Bă, ce are? Câte nespawnă are probleme mentale la creier? Nu, că băiatul de aici are mentale probleme. Dacă mă prinde din ăsta un gol pe drum. Vai, l-am înjurat toate fegurile. În toate... Bă, să se închidă naiba ușa. Cursed. Bă, câte? Nu așa am făcut ecranul. Cursed. Bă, da, gata. Dacă nu mă duc să iau girafa celestre lui Sonia. Dacă voi nu înțelegeți. Eu iau, ziceți că pot să iau. Nu. 3 milioane. Veni și Sami. Deci dacă mai dă câteva... Sami, bună seara, îmi dai câteva upgrade-uri pe ăla. Deci îți mulțumesc, nu, deci îți mulțumesc pentru tot. Ce urmează să mă duc acum? Ia, ce ne spawnează la final? Nimic. Eu sunt dispărut carcher curcar. Bă, de nu ne spawnă nimica. Sami ăsta are probleme F-O-A-R-T-E G-R-A-V-L-A-C-P-Și-O-R. Bă, unde era aici un... Bă, nu mai e dispărut. Dă-i mutație, crabule. Bă, măcar cu cabru mă înțeleg. Măcar. Și cu valul ăsta nu mă înțeleg. Îmi dă 5 milioane un căcățel minuscul. What the fuck? Uitați-vă ce ne spawnă Sami. Leșină. Nu! Nu! Exact atunci! Exact când îl luasem, atunci vrea el. Atunci vrea să moară toți. Când îl iau eu, atunci mor toți. Rău de Sami. E un prost Sami. Mai bine că din ăștia nu mai ne spawnează. Uite, trec și prin el. Nu mai spawnează. Nu mă interesează. Nu mai spawnează-ne. Am trecut prin el. Ia ce se întâmplă. Bați. Sami mi-a dat lucky block-uri și tot el mi le luăm. Păreri? Deci păreri? Nici eu, credeți-mă, n-am avut nicio părere când am auzit. Ri-ri-ri-la-ri-la. La-la-li-lo. Uda-u-bu-tu din asta. Tra-la-li-lo, tra-la. Tra-la-li-lo, tra-la. Gata, o să rup totul în final. Oricare-lo, oricare-lo.
Prolini, vine să rup toate. Ha, ha. Las combinațiuni. Am băgat ăștia două. Pus aratitul lasamentul unitul ăla. Pe cine îl cheamă Alex, Andrei, Nicolas și Kevin? Se scrie în comentarii 6-7. Dacă ați ajuns până aici, scrieți în comentarii 6-7. 6-7. Dar dacă sunteți Andrei, Patrick, Kevin și Nicolas, să scrie 6-7. 6-7. Vă știați că dacă scriați pe Google 6-7, o să vă facă ecranul 6-7. 6-7. 6-7 non e merirismă, 6-7 non e meri, naiba, 6-7 non e, nu vreau nimic, Sami. Dă-mi o slăberi elefant dacă vrei și tu. Mă supăr grav pe tine, Sami, mă supăr grav pe tine, Sami, fix pet. Ce fix pet? Îmi spune garama. Cum naiba Sami așa de nebun încât să ne spawneze garama? Glumesc, doamne, n-are nicio șansă să ne spawneze garama. Nu! Nu! It's my examen, yes, no, my examen. No, my examen. No, my examen. No, my examen. Bă, lasă-mi lucrurile să mai scumpe. No, my examen. No, my examen. No, my examen. Vine unul gol, vine unul gol. Wow, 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 ce... E 2 la cucaracea. Îl iau pe ăla de 4. Nu, o să mor. O să mor, că ăsta când mă vede că mă duc spre un brainrot, ăsta dă... Vai, dă bomba nucleară. Uitați-vă, ce zisai acum? Ce zisai acum? Aia ce se întâmplă? Vai, ce mă enervează, vai. Îmi vine să-i dau un prum direct în gură, să vai, să moare și să moară și valurile lui. Uitați, mai intru prin val și nu mă omoară. Ați văzut? Nu m-a omorât. Wow, ce... No, sky. Wow, ce... Tu, cabru, a avut drăgușor pe mine, draci, adică. Bă, da, îi spune la cabrul ăsta să mă lase în pace. Chiar dacă zic ceva care nu trebuie, crabul. Mipi, los tralalelitos, dicen las vaquitas, dicen orcalita. Dicen las vaquitas, dicen orcalita, orcala, dicen tralita, tralali. Las vaquitas, orcalita, dicen Tum, sau, nu vine să rup totul, ha, ce amuzant este. Dacă pică la closicre, mă faceți toți fericiți. Nu mă spun fericit. Oricum sunt fericit. 1 milion? Ce să fac eu cu 1 milion? Nimic, ați mulțumesc. Nu trebuie nimic, azi 1 leu. De la cine? De la Sami? Plecați de aici, plecați. Sami, pleacă. Oriunde ai fi, o să mor.
Tun, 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 zaur, ta, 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 1, 2, 3. La fix, fraților. Deci, oricare la... Ba! Mă credeți că eu nu o să mă mai joc niciodată în viața mea la un event acest joc? O să mă las. Gata, dragii mei, îmi pare rău, ăsta e ultimul episod când o să filmez cu Still a Braided. Îmi pare foarte rău. Încerc... Dar dacă încep... Dacă merge asta, înseamnă că o să... Știu o idee super bună. Ia stați un pic, că știu o idee super bună. Deci... Nu, aici vreau doar. Aici, la acesta. Ăsta. Așa. Vreau să pun o tunetă. Și așa. O să stau pe aici. Și de nu să... Când o să vină un val, nu o să fac nimic pasica. Secrets. Ne spawnează ceva. Nu, într-un minut se ne spawnează așa nouă ce... Secrețanul din Bă, e imposibil. Imposibil. Los floriflora. Los elefantul, bla bla bla. De iarnă? De Crăciun. What? E fac. Nu, dar de ce eu merit? De ce? De ce? Când vin eu, toată lumea? La grande combinații. Dacă s-ar pamura aici la grande cu toate efectele la... Ce zice? Să iau la grande cu toate efectele sau să trebuie? What? Cine m-a omorât? What the fuck? Nu, n-are logică. Chiar deloc. Nu are logică deloc acest joculeț care l-a inventat asta.
Let's go. Six, seven, ore Merry Christmas. 6, 7, ore Merry Christmas. 6, 7, ore Merry. Isoxe. Bă, văzut eu bine acolo sau se spawnă ceva? Spawnă ceva și nu știu. Oh, mă găsesc spawnă totul sau un. Ce să fac? Să lasă să ia efect. Ce era să mor? Bă, deci acum se spawnare alea bune. Până atunci alea s-a ascunseră. Deci acum vine Sami. Mai are puține secunde. Mai are puține secunde, tot sau un. Nu, mi se duse exact când vreau să-l iau. A, nu e. Lucky Blow. Curi, Lucky Blow. Curi, Lucky Blow. Curi. Dacă îmi venea acum strawberry elefant aici, n-aș fi super fericit. Dar ce șansă are, cine zice, adică... Lucky Blow, Lucky Blow, cururile, Lucky Blow, Nu se poate, cine mă omorâ, nu mă mai joc. La și 40 gata, dacă mă mai omoară cineva la și 40 fix nu mă mai joc. Vreau să fac lădite cu banane, astăzi am aflat. Rețeta cea mai tare bun. O, da, nu sunt răspit. Să fac lădite cu banane, astăzi am aflat. Rețeta cea mai tare. Tungi, tungi. All I 6, 7, all I 6, 7, 11. Nu știu cine mă omorâ. Un var foarte invizibil. Tralale, tralale, tralalelo, tralala. Cimbazini, bananini, tortum. Intra fufutini, trala. Cimbazini, tortum, intra fuda. Urcalala, urcaleno, urcala. Tralalelo, tralala. Spioni, rongo, Cimpanzini, tortuguette, tenitrala. Cimpanzini, tortughe, trafufuti. Nel capo, solenni. O scombinație. Nu, o să mor. O să mor. N-am cum să mor, eu. Deci event ab Tojonio. Totul sau. Burguna, fraiună, burguna.
Tractoro digitale. Ciacchetti. Deci, Xami, cum mă vede că mă duc atunci. 6, 7, 9, 6, 7, 11, bam, minguzini, verzovali, bolini, tra la la, floriflu, la la, ciacchetti. No. Ce e? Ai cu ea. Uite-te ce fac eu pe stilă preirăț. Să nu-i mai iau singurița. De ce e pe stilă preirăț și ea nu știu. Nu, scuze. Wow! Cât e ora? Și 40, muri la și 40. Ies. De ce să ies? Dacă acum se făcut și 41 înseamnă că ies. Dacă acum se făcut și 41 înseamnă că ies. Dacă acum, ultima. D, A, C, A, C, U, M, A, S, E, F, A, C, U, S, I, P, A, T, R, U, Z, E, C, I, S, I, N, A, O, 49, A, O, M, S, O, I, S, 49. Și prima foarte slabă, a doua foarte slabă, a treia foarte slabă și a patra foarte slabă. Nu-i mulțumesc pentru nimic. Micul de dictator. Every lad on the every lad on the no. Zebra, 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 linio, yoi, zebra, ea, vaca, Evident. Skibidi toilet. Văzui Lucky Block Secret. Faci două. Mă duc? Nu că ți-am eu să ne spawnezi, zici. Nu! Nu! Cum? Mă duc pe mine în spate, că așa vrea Sami. Mai vine și fața asta, că nu mă sperie cu nimica. E făcută de pe IG. Sami oricum e un prost handicapat împuțit. Lucky Blocks, Maring. Hai, Sami, că știu că ne spawn la Lucky Block, nu te mai crede șmecher, că nu e cel mai șmecher joc al tău. Uite ce-mi spawnezi. Dul, îți mulțumesc pentru nimica, dragul meu, Sami. Pentru nimica nu trebuie să-mi mulțumesc, doar cum pun un pumn în gură să-ți mulțumesc. Se spawnează Lucky Block-uri. Mor și la 50 și în piață. Și ies de adevăratele, nu mai comentez. Dacă în 2 minute nu se spawnează o secretă bună, 2 minute nu se spawnează o secretă bună, sis.
tu sahun. 6, 7, 9, 6, 7, 9, 1. Mi-am cumpărat și camera de filmat, am făcut și laptopul, deci mâine 100% o să filmation. Primul meu vloguration. Nu mai am vloguri, dar numai că nu mai am vloguri cu facecam într-o parte. Să lumea acum deschide un lucky vlog. Capibare, coco. Nike. Veni o idee grozavă. Îmi veni o idee cu clona, să o las acolo și când vreau să mă duc acolo. Bă, ce idee șmecheră. Tot sahun. Mastodone, Jupiter, Capipa. Co, si. Zibra, zibrolini, oi. Zibra, zibrolini, oi. La un el cap tu zălăen, la un el cap tu zălăen, la un el cap tu zălăen. La un el cap tu zălăen, la un el cap tu zălăen, la un el cap tu zălăen, cap tu zălăen, la un el cap tu zălăen, la un el cap tu zălăen, la un el cap tu zălăen. Captuzanen. Ia uitați-vă să meargă schema mea, să sperăm că da. Nu merge? Dacă a mers să creăm amângea. La fenoni, dragoni, caneloni, dragoni, zira, ce la streon, ce la fa, ce la stre. Nu, muri, dar nu-i nimic, că eu am clona acolo, dacă o vedeți. Deci clona mea este foarte relaxantă acolo. Să mai se face un pic așa mie. Deci crabii dansează lângă... Nu are logică. Cum naiba acum, exact acum când vreau eu să iau toate lucrurile, atunci se supără Sami pe mine. Sau cine a creat acest joc. Minunat că se mi se ștearsă și toate lucrurile, că așa are el chef. E un rău, Sami. Job! Cicletera! Sami, dai o mutație dacă nu te omor. Deci nu-i dai, nu? Se ajunge în 30 și ceva de minute. Tot sahun! Ce să fac? Îmi las clona mea acolo și mă duc. După valul ăsta o să mă duc eu. Simțeam eu că nu vine ceva bine. Nu! M-a dus aia în parte! Într-o parte! Că așa trebuie! Bă, eu stau cu ăsta în mână până când o să se termine tot eventul. Mă credeți? Skibi toilet. Tuntun sahun. Tralalelo, tralalalala. Chimpanzini, bom, bom, mini, bom.
Au, m-am dat cu capul de perete. E ce amuzant este. Vai, Sami, deci bine că acum a băgat și tu lacul. Bravo, Sami, acum le băga și tu pe toate. 18 secunde! A murit și clona. Nu mai merge clona. Nu mi se dusă, cum mi se dusă? E și 49. Mami aprinde becul. Mă joc Stilo Brairo, Sonia. Ce crezi că mă joc? Pe serverul meu privat. Poți să mă lași? Nu mai ies. Stilo Brairo. Nu, Sonia, Stilo la Bubu. Normal că Stilo Brairo, ce ai vrea? Ce vine Valu? Mă bag un pic pe serverul tău, dar nu mă lași. Mă bag un pic pe serverul tău, dar nu mă las. Da, mă lași. Te las? Da. Ești pe server public, Sonia. Păi și n-ai lucru în bază. Ba, aveai grab de meduzii. Am lucrurile toate ale tale. Nu le-ai pe toate? Bă, dar ce are ghiozdanu? Cacobello, capibarello, capobello, capibarello. Cimpanzeni, capabananeni, capibaranita finita. Cimpanzeni, lirina, urcaleno. Parquet impectent. Papquet pipquet. Papquet. Te rog, poate poți să ieși să mă bag? Nu. Cine? Papquet pipquet. A, tu te joci ăla cu valurile? Nu. Stilo Brairo? Hai, mă bate. Ai nevoie de girafacele la Libert? Zi! Sonia, ai nevoie... Stai să văd dacă pot să-ți iau că ăsta lava. Lava e mai rapidă decât gold. Dispărut girafa. Tuntun sabur, ta, un samborilo coco, melo capibari coco, veloci. Nu, e imposibil acest joc, e imposibil. Mustang. Așa se numește pe jocul. Mustang. Mascotone Jupitere in bai. Mastodone Jupitere in Mike. Mastodone Jupitere di Jupitere un Bun. Gata, vă las, pa! Pica, când poți să